Stai că iarăși mi-a... Mi pare că suntem în live. Bun. E foarte fain că suntem live, la live-ul săptămânii al CTB. Ne vom fi întâlni aici în fiecare săptămână cu elevi sau absolvenți ai CTB pentru a vă povesti puțin ce se întâmplă la noi în școală și ce le place lor la ceea ce facem noi în școală, ce este bine, poate ce este mai puțin bine. Iar astă seară avem alături de noi pe Ștefania Găină și pe Sebi Leonte și îi las pe ei să vă povestească un pic despre ei, în primul rând. Eu sunt Matilda Soare, sunt participant în echipa de marketing a Campus Tehnic Brașov și dau cuvântul Ștefaniei pentru a se prezenta. Păi, cum bine ați spus și dumneavoastră, mă numesc Ștefania, sunt din județul Brașov și sunt în an terminal. Deja aventura mea oarecum s-a încheiat, ținând cont și de situația actuală. Deși nu mă așteptam să fie atât de bruscă încheierea ultimului an, dar ne adaptăm situații și mergem mai departe. Super! Unde ai făcut tu practică și ce specializare ai la CTB? Sunt pe operator CNC și fac practică la Stabilus. Ok, super. Să-l auzim și pe Sebi să se prezinte, ne spună câteva cuvinte despre el și Da, specializarea și locul de practică. da, bună seara, mă numesc Leonte Sebastian, sunt și eu elev în clasa 11, an terminal, în aceeași clasă cu Ștefania. Eu sunt tot operator CNC, doar că la compania Premium Aerotech și cam atât. Super! Sunt deja 3 ani, au trecut 3 ani de când v-ați înscris voi la școala aceasta. Cum v-ați hotărât atunci să vă înscrieți la Campus Tehnic Brașov? Cum v-ați ales meseria aceasta specializarea pe care o aveți și ce a însemnat pentru voi tot procesul de înscriere? Suntem înaintea terminării clasei a 8-a și ar fi poate de ajutor celor care vor veni după voi să le dați câteva informații. Bun, Ștefania, ne spui tu cum te-ai hotărât și... Da. Dacă ar fi să dau timpul înapoi, acum 3 ani tot așa, eram în clasa 8 și încercam să găsesc cea mai bună oportunitate pentru mine, să văd ce fac cu viitorul meu, iar părinții m-au sfătuit sau mai mult obligat, aș putea spune, să vin la școala aceasta. Și uite, așa am ajuns să o și termin și îmi place la nebunie ceea ce fac. Meseria pe care am ales-o, pot spune că am ales o meserie oarecare, pentru că, indiferent de meseria pe care aș fi ales-o, nu știam exact în ceea ce constă. Și oricum. Deci am ales pur și simplu o meserie la nimereală și îmi place la nebunie. Ok, ai spus că părinții te-au obligat să te înscrii la școala asta. Da. Este uimitor pentru că noi credem că părinții poate nu-și doresc atât de mult pentru copii să urmeze o școală profesională. De ce te-au îndrumat părinții tăi spre această școală și cum au reușit să te convingă să aplici? Cu greu m-au convins, ținând cont că eu în primul an am vrut să mă retrag și să merg la un liceu, dar mi-am dat seama pe parcurs că, într-adevăr, părinții au avut dreptate și nu degeaba m-au trimis la această școală. Au considerat și consideră în continuare că, într-adevăr, pot face un viitor măreț după ce termin această școală. Ok. Și pe tine, Sebi, tu cum te-ai hotărât? Cine te-a îndrumat spre această școală
Și cum de ți-ai ales această specializare? Eu am fost, cu câteva luni înainte de înscriere, am fost la Târgul Liceelor cu clasa și am văzut că erau și acolo prezenți, erau prezentă școala și cred că aveau o mașină CNC sau ceva, pe acolo nu mai țin minte exact ce era. Și mi-a plăcut cum arată, ce făceau elevii de acolo, că i-am văzut că butonau pe acolo și eu de mic am fost cu butonatul pe la calculatoare, pe la astea și am zis că sună interesant. Și am zis, oricum eu deja mă gândeam la opțiunea aceasta, pentru că știam că are și practică și știam că pot să-mi fac un viitor, am asigurat viitorul cel puțin și știam că e o idee bună să o aleg, să aleg școala profesională, adică nu doar un liceu simplu. Ok, super. Vreau să spun celor care ne urmăresc live pe Facebook, dacă au întrebări, le pot posta în comentarii și eu o să le urmăresc de pe calculator și o să le adresez și lui Sebi sau Ștefaniei. Bun. Dacă ar fi așa să vă gândiți la toți cei 3 ani sau 2 ani jumătate, să spunem, pe care i-ați petrecut până acum în școală, care a fost cel mai fain lucru pe care l-ați experimentat voi în cadrul școlii, pe care ați vrea să îl spuneți cuiva? Ce a fost așa wow pentru voi? Ținând cont că vorbim de școală și nu de activitățile extrașcolare, wow, pentru mine a fost primul contact cu fabrica. Ok, de ce? A fost ceva nou, eu nefăcând practică și nimeni nu face practică în cei 8 ani de zile, cel puțin din câte știu eu. Făcând practică în primul an, mi s-a părut complicat, dar și frumos în același timp. Ok. Și ți s-a părut complicat sau greu fizic pentru tine ca și fată? Da, în primul an, da, fiind mai firavă, nu știam exact cu ce se mănâncă și a fost și șocul. Dar am trecut peste și acum nu mi se mai pare greu ceea ce facem sau ce învățăm. Ok, super. Pentru tine, Sebi, care ar fi așa un... Partea practică în special a fost ceva wow, în principal, indiferent că vorbim de partea asta mai nouă cu mașinării sau chiar partea când asamblam noi piesele cu șurubelnița și cu șuruburi, și aia era interesant, că făceam noi piese mai interesante, mai puțin interesante pentru unii, dar era ceva nou în principiu și știai că o faci tu și nu-i făcută de nimeni și îți plăcea chestia asta, că lucrezi tu pentru ceva. Și era ceva interesant. Era important că aveai un obiect pe care îl definitivai și vedeai că ai realizat ceva? Sau... Da, adică era o experiență interesantă să știi că ai lucrat tu la acel ceva și ai pus și un pic de suflet în el și ți-ai dat un pic din tine să-l faci. Ok. Ai amintit mai devreme, Ștefania, și poate și tu, Sebi, de activitățile extrașcolare. Deci școala aceasta n-a însemnat numai practică și lecții teoretice la școală. A însemnat probabil mai mult. Ce a fost acest mai mult pentru voi? Da. Cred că din primul an am început să luăm contact cu activitățile extrașcolare, iar cel mai important, din punctul meu de vedere, a fost voluntariatul. Voluntariatul însemnând diferite ONG-uri, luând contact cu persoane mai speciale, pot spune, făcând proiecte, mergând mai departe, promovându-le, vorbind în fața mulțimii. Ne-a ajutat foarte mult să ne dezvoltăm personal. Ne-am dezvoltat mult, cel puțin eu am simțit diferența. Ok, și în ce direcție ați făcut voluntariat? Proiectul pe care m-am axat foarte mult a fost cu un ONG drag mie. Dacă nu mă înșel, Sebi, ajută-mă puțin, nu scut ultimul la care am participat. Agapedia.
Așa, Agapedia. Sunt prea multe și clar nu le mai țin minte. A fost un proiect ce a durat cam un an de zile, tot cu crearea și promovarea și tot conținutul. Și cel mai tare mi s-a părut că am avut oportunitatea de a merge la București, la Palatul Parlamentului, stând o săptămână, fiind cazați de către fundație și promovând proiectul în sine. Ok. Și tu, Sebi, pentru tine ce a fost acest altceva, ce a însemnat pentru tine pe lângă școală și practică, ce a mai fost pentru tine Campus Tehnic Brașov? Tot așa, o experiență de voluntariat, fiindcă am fost împreună cu Ștefania și cam unde eram, ea era și eu și invers și a fost o experiență destul de bună, fiindcă mi-am petrecut timpul liber, ajutând alți oameni, învățând, mai ajutându-mă pe mine în primul rând și după pe alții. Și prin voluntariat, cred că mi-am descoperit multe lucruri pe care nu le știam despre mine. Adică, la început, în primele 2 săptămâni, vorbeam cu un coleg de clasă și acum sunt în stare să vorbesc și o oră în fața la 100 de oameni. Bine, trebuie să spunem că voi doi faceți parte și din echipa școlii care a participat la dezbateri, și este foarte important pentru voi că v-ați dezvoltat în această direcție, dar în primul rând este voința voastră și meritul vostru principal și vă felicit pentru asta din suflet. De aceea este bine să știe și ceilalți că și la noi la școală se fac astfel de activități. Sunt susținute și chiar încurajați elevii să participe la voluntariat, să meargă la diverse activități extrașcolare. Și de aceea vă întreb eu în acest context cum v-ați simțit față de ceilalți elevi din alte licee și ce este diferit aici față de un liceu normal? Ce vi se pare vouă altfel și cum vi s-a părut interacțiunea cu ceilalți elevi la concursurile la care ați participat sau la activitățile extrașcolare pe care le-ați avut? Stefania, ne spui tu întâi? Da. La început poate ne-am simțit puțin, nu foarte mult, dați la o parte, dar după a fost tot în regulă. Nu am mai avut probleme, din contră ne-am înțeles, am creat și ei prietenii cu alte persoane din alte licee, dar la început vă dați seama că eram etichetați ca fiind de la o școală profesională și nimeni nu se temea de noi. Și atunci, clar, nu ne mai făceau probleme sau înainte de un concurs, sunt de la Kronstadt, nu ne mai facem noi probleme sau să se pregătească în plus. Și de foarte multe ori am obținut rezultate bune sau foarte bune. Ok, și pentru tine, Sebi, ce ți se pare diferit față de liceu și cum a fost să vă întâlniți în alte situații cu colegi de la alte licee? Păi, în primul rând, diferit față de un liceu e, bineînțeles, practica, probele de practică și asta cred că e cea mai mare diferență și eu nu știu, nu m-am simțit niciodată neapărat. În unele situații când am fost la voluntariat nu m-am simțit neapărat discriminat într-un fel. Eventual, poate alții care nu știu exact despre ce e vorba la profesională și așa și vorbesc doar ca să vorbească, spun că haha, ești la profesională, n-ai putut să mergi la un liceu. În schimb, oamenii la voluntariate sunt foarte, foarte înțelegători, foarte primitori, foarte buni în general și nu mi-am făcut teamă că o să mă judece cineva doar pentru că sunt de la profesională, dar în principiu nu cred că ar trebui să fie o etichetă pusă pe copiii de la profesională și pe cei de la liceu. Uh-huh. Chiar eu am avut o experiență cu colegi de-ai voștri care au participat la o activitate de voluntariat și care au fost super lăudați că sunt atât de activi, implicați și foarte
își fac treaba foarte bine. Și asta, desigur, vine și de la partea de practică pe care o aveți și disciplina pe care o învățați în meseriile pe care le faceți. Ce aș vrea eu să vă mai întreb este și despre ceea ce nu v-a plăcut în experiența pe care ați avut-o în Campus Tehnic Brașov. Sigur, este un lucru acolo care nu v-a plăcut și este bine să-l știe și ceilalți care își doresc să vină la noi în anii următori. Ștefania, tu? Nu, dar ținând cont că sunt în ultimul an și realizez că nu mai e, începe să-mi placă totul. Chiar dacă au fost momente în care poate m-am certat cu colectivul sau nu m-am înțeles bine cu o anumită colegă, coleg sau profesor, de ce nu? Dar acum dacă m-aș uita înapoi, n-aș mai spune asta. Deci mi-a plăcut absolut totul. Ok, mă bucur. Deci tu care voiai să renunți în clasa 9 ești acum super încântată de experiență. Da. Și tu, Sebi, poate ai tu un punct așa... Nu neapărat că e un lucru rău, doar chestia asta că făceam o lună practică, o lună școală și poate era plimbatul ăsta, mai bine ne acomodam la școală, trebuia să mergem la practică și poate asta era mai problema, dar în rest nimic, să zic așa, serios. Și cum ai face tu dacă ai spus că a fost greu o lună practică, o lună școală? Ai vreo idee? Te acomodezi până la urmă, fiindcă, și poate timpul ăsta, că acum în ultimul an, fiindcă s-a schimbat și programa școlară, am avut foarte puțin timp la dispoziție să dăm teste, să facem și materie și poate asta a fost un mic dezavantaj și probabil poate unii dintre noi n-am putut să ținem pasul chiar cu materia și asta și asta a fost singurul lucru mai puțin plăcut. Trebuie să spunem că în ultimul an ajungeți chiar până la 75% din timp să-l petreceți la companie sau ar fi trebuit dacă condițiile ne-ar fi permis. De aceea, probabil, fiind și timpul mai scurt, ați avut practic un singur semestru la dispoziție, a fost atât de dificil. Menționez aici că în ultimul an ei vor da și un examen care se va ține anul acesta în condițiile actuale și după regulile și normele recomandate de Ministerul Educației. Ce aș vrea eu să vă mai întreb este partea practică, cum este? Ați menționat voi că la început vi s-a părut destul de greu, mai ales că erați mai mici sau poate nu atât de învățați cu această muncă fizică, să spunem așa. Cum vi se pare acum la final? Cum vi s-au părut acești 3 ani de practică? Posibil să ne fi părut mai greu la început, pentru că nu eram acomodați, dar acum fiind acomodați cu practica, cu persoanele din firmă, cu regulile noi, nu mi se mai pare nimic complicat, doar trebuie să te adaptezi. La mine a fost mai greu în primul an, dar după nu am mai avut probleme. Ok, și pentru tine, Sebi, cum? Tot așa pot zic, adică când am fost prima oară în fabrică eram așa un pic mai stresat, nu știam cum mi-era rușine să zic să întreb ceva sau să fac ceva. Tot timpul mă uitam în stânga, în dreapta să nu fac vreo prostie sau ceva. Acum mi se pare că vreau mai mult la practică decât la școală, sincer. Ok. Da. Ok. Și ce v-ați gândit să faceți acum pe viitor? Dacă terminați acum la sfârșitul anului școlar, să spunem așa, ce aveți în plan să faceți? Consider și sper că planurile făcute le pot duce și la bun sfârșit, ținând cont de situația actuală, dar mereu am fost încrezătoare și am sperat la mai bine, deci pe viitor vreau să îmi termin seralul, să-mi iau diploma de bacalaureat și să urmez facultatea. Ok, super. Mergi tot pe acest domeniu tehnic, nu te... Da, în principiu da. Nu schimbi. Ok. Nu. Bun. Și tu, Sebi, ce ai vrea să faci? Cum te gândești?
seralul trebuie neapărat, adică ăsta e punctul principal, bacul, și după rămâne de văzut în funcție de ce se întâmplă cu seralul și cu bacul. Am mai multe căi de ales. Ok. Mi-am făcut mai multe. Vreți să rămâneți și angajați sau Da, eu nu, da. gândiți? Vreți să lucrați în continuare, probabil. Da. Ok. Mai mult sau mai puțin. În funcție de cum vă organizați, nu? Deocamdată mă gândesc. Ok. Un sfat al vostru pentru colegii de clasa a 8-a care se gândesc acum sunt înainte de evaluarea națională, înainte de finalizarea cursurilor, care se gândesc, ok, ce să facă, să meargă la un liceu, să meargă la o școală profesională, care ar fi un sfat pe care l-ați da? Ce le-ați spune? De fiecare dată spun să nu asculte gura lumii și să vadă ei exact ceea ce se petrece și cu siguranță se poate face ceva bun în sensul a unei cariere de succes și dintr-o școală profesională. Ok, super. Și pentru Sebi, ce le-ai spune? Da, la fel, adică să vadă școala profesională ca o școală pur și simplu normală, nu e nimic mai puțin sau mai puțină, cum să zic, învățământ sau ceva. E ok, în principiu, ideea e că au mai multe avantaje, eu cred. Spre exemplu, dacă cineva vrea să facă un inginer de succes, eu cred că poate să vină aici fără nicio problemă, după urmează și o facultate și o să aibă numai noroc și succes, probabil. Fiindcă îl ajută foarte mult și îl ajută foarte mult domeniul, în primul rând, fiindcă e profesională și pe domeniul tehnic și o să-l ajute. Sigur, o să fie o să știe mai mult pe partea practică. Da, o să-l ajute, cred, la facultate. Și nu neapărat să rămână în domeniu, poate să viseze și mai sus. Dacă cineva vrea să țintească undeva, țintește, indiferent că merge la liceu sau nu. Sau la școală profesională. Avem și niște întrebări pe Facebook. Ne întreabă domnul Gabriel Baciu de ce nu invităm și pe cineva care s-a și angajat după terminarea acestei școli. Da, o să invităm. Acesta este primul live al săptămânii. Deci o să urmeze și alte persoane, dintre care și foști absolvenți care acum sunt angajați. Și să ne urmăriți în continuare pentru live. Astăzi am intrat ceva mai târziu, am avut ceva probleme tehnice, dar sigur în săptămânile viitoare vor veni și persoane care au absolvit și sunt angajați. Mai avem o întrebare. Cu ce medie ați admis în clasa a 9-a? Vă știți, ce medie aveați în clasa 9-a? Cel mai probabil când am terminat clasa 8-a. Când ați terminat clasa 8-a și media de intrare în clasa 9-a, cu ce s-a admis? În jur de 8 și un pic, nu mai știu exact. Dar cert era că aveam o medie de liceu. Cel puțin liceul la care eu îmi doream foarte mult ajungea. Ok. Bine. Asta nu e ultima medie cu care se intră la Campus Tehnic Brașov. Da. La Campus Tehnic Brașov se urmează metodologia, deci indicațiile de înscriere pentru școala profesională în sistem dual. Se merge la școală, acum vom vedea în acest timp cum se va organiza înscrierea, se completează o fișă de înscriere care se scriu opțiunile pe care le are fiecare participant, meseria pe care și-o dorește, compania la care dorește să facă practică și va urma apoi o invitație la un interviu. După acest interviu se va decide de către școală împreună cu companiile partenere cine va urma să fie admis la școală. Deci este un proces de selecție, pot să-i spun un interviu ca cel de angajare, dar pentru elevii de clasa a 8-a, deci nu vă gândiți la ceva foarte greu, dar nu este o medie finală de admitere. Nu este obligatoriu
să aveți evaluarea națională cu o notă extrem de mare sau să aveți evaluarea națională. În principiu, noi ne bazăm foarte mult pe a cunoaște elevul, a vedea ce abilități are, pe a vedea ce își dorește să facă, că își dorește să facă această școală profesională. Deci astea sunt abilități și competențe mult mai importante pentru noi ca și școală. Bun. Așa, în încheiere, aș dori să vă gândiți la un cuvânt care ar descrie Campus Tehnic Brașov. Excelență e singurul ce mi-a trecut acum prin cap. Mă bucur. Ție, Sebi? Dezvoltare, sigur. Super. Așa este. Și pentru mine Campus Tehnic Brașov înseamnă dezvoltare a omului, în primul rând, și comunitate. Creștem împreună. Asta înseamnă pentru mine Campus Tehnic Brașov. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult. Vă doresc să aveți mult, mult succes, să reușiți să încheiați anul ăsta în condițiile actuale foarte bine, să vă urmați în continuare drumul și în special să vă urmați pasiunile și competențele pe care vi le-ați dezvoltat, să le puneți în valoare. Eu vă apreciez foarte mult și vă mulțumesc foarte mult că ați vrut să împărtășiți cu ceilalți colegi gândurile voastre și experiența voastră în cadrul Campus Tehnic Brașov. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc o seară plăcută, rămâneți sănătoși, ai voi și ai voștri dragi și să ne vedem cu bine la seral. Da. Seară bună! Seară bună. Mulțumesc tare mult!